Ziua crucială pentru soarta alegerilor prezidențiale din luna mai. Aici, la Realitatea Plus, veți afla marele anunț la ora 19. Aflați cine va candida, Ana Maria Gavrilă sau George Simion. Mergem în Piața Constituției, pentru că e foarte important ce se întâmplă și acolo. Acolo unde, mă rog, în clădirea din spatele colegii noastre, Alesia Făcuraru, se întâmplă lucruri, sistemul pune la cale lucrurile într-un fel sau altul, dar pare cumva că nu iese în niciun chip. Alesia, bine ai revenit. Îi salut și pe invitații tăi, vă ascultăm. Bun găsit, Claudiu, bun găsit, doamnelor și domnilor. Încep această transmisiune cu o informație de ultimă oră. Dosarul de candidat care s-a aflat pe masa celor 9 judecători de la Curtea Constituțională al Anei Maria Gavrilă a fost admis de către Curtea Constituțională și astfel se află oficial în această cursă extrem de importantă. Cele două contestații care au fost depuse au fost respinse în unanimitate și extrem de important de precizat. Doar aici, la Realitatea Plus, în exclusivitate, la orele 19, vom afla marele anunț din partea suveraniștilor în urma discuțiilor cu Călin Georgescu, extrem de importante. Cine va rămâne în această cursă și mai mult decât atât, ne punem întrebarea dacă vor continua amândoi această etapă pe care au început-o în această cursă extrem de importantă. La această oră, pentru a dezbate cele mai importante subiecte ale momentului, alături de mine, Mariana Vali, Aldea, senator Pot, vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. De asemenea, Dumitru Coarnă, liderul deputaților SOS România, și Tiberiu Boșutar din partea AUR, deputat AUR, vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Este important, doamna Aldea, să vedem exact ce ar putea să se întâmple cu privire la acest anunț extrem de important, care cu siguranță va schimba cursul alegerilor prezidențiale. Da, este extrem de important, dar anunțul acesta va fi făcut ulterior de doamna Ana Maria Gavrilă, cât și de domnul George Simion, în ceea ce privește candidatura domnilor. În al doilea rând, vreau să mulțumesc tuturor românilor care au participat la strângerea semnăturilor, care au fost alături de noi. Datorită lor suntem prezenți aici și în continuare împreună vom merge înainte. Cu siguranță este un val al schimbării care nu mai poate fi oprit. Domnule Boșutar, având în vedere și anunțul crucial pe care îl așteptăm, îl așteptăm și noi, de asemenea, alături de dumneavoastră și de milioane de români care vor să știe exact ce au decis cei trei suveraniști. În trecut, așa cum v-am mai spus, v-am dat un amănunt de culise. Această decizie a fost luată și în continuare sunt discuții cu Călin Georgescu. De asemenea, un suport foarte mare, o susținere foarte mare, atât din partea lui, cât și din partea românilor. Vreau să fac o paranteză. Simt și probabil milioane de români au realizat că România încă se află în plină lovitură de stat. CCR-ul a demonstrat că poate fi manipulată de interese, tot felul de interese politice. Faptul că azi a fost validat dosarul doamnei președinta Pot, Ana Maria Gavrilă, da, e un pas, încă un pas mic spre acea democrație, spre acea Românie normală. Vă asigur că atât noi, cât și colegii de la Pot, avem un plan foarte bine pus la punct, plan condus de domnul Călin Georgescu și cu siguranță vom ține cont de el. De seară veți afla cel care îi va reprezenta pe suveraniști în lupta asta pentru o Românie normală. Repet că aia e lupta, că nu e despre Cotroceni, nu e despre persoane, e despre o Românie normală. Democrație. Domnule Coarnă, cu siguranță o să aflăm în curând, în exclusivitate, la televiziunea Poporului, la Realitatea Plus, acest anunț extrem de important. Însă, vin cu întrebarea la dumneavoastră. Am văzut și raportul Comisiei de la Veneția, al doilea raport, extrem de important, care am văzut contestă acțiunile liderilor politici, dar și a instituțiilor de forță cu privire la alegerile din România. Da, Comisia de la Veneția s-a pronunțat extrem de clar și imperativ în același timp, sigur că sunt recomandări. Și se va ține cont de acest raport? Nu, bineînțeles că nu, pentru că nu e primul raport pe care actualii guvernanți nu-l bagă în seamă. Noi chiar am inițiat o modificare a legii 47 din 1992 cu privire la Curtea Constituțională în baza primului raport al Curții de la Veneția, dar sigur că nu vor să-l pună pe ordinea de zi. Este clar că noi nu suntem acum spre o democrație. Noi suntem în continuare într-o lovitură de stat, noi în continuare suntem în nord. Deja România este, dacă vreți, acaparată de aceste forțe oculte. Indiferent că i-au admis sau nu dosarul Anei Maria, e nerelevant. Pentru că astăzi în România avem o situație de fapt pe care românii nu ar trebui să o accepte. Suntem într-o, dacă vreți, într-o mocirlă constituțională. Acești 9 judecători... Eu vă propun
să vă uitați și cu siguranță au Pentru văzut că și au cei de fost doi acasă, candidați. au văzut și cei de acasă, reacția lui Călin Georgescu, o Aici vreau reacție să ajung. mai mult decât 1000 de cuvinte. Liniștea din privirea pe care a transmis-o ok, și mai de ales acord, de acord. siguranța pe care o are. Liniștea și siguranța nu Foarte ține loc, scurt. liniștea și siguranța pe care a transmis-o nu ține loc de hotărâri constituționale în raport cu Constituția. Eu am văzut atitudinea Cu siguranță despre acest lucru Georgescu, trebuie să dar, răspundă cei aflați la să putere. răspundă, Domnule Coarnă, vă mulțumesc foarte dar nu mult cred pentru că vor prezență. răspunde pentru că ei încă Vor sunt răspunde pentru protejați acest de lucru. forțe oculte. Vor răspunde, vă Doamne garantez ajută. acest lucru, atât Doamne eu cât ajută. și Vor oamenii de răspunde acasă. penal. Vă mulțumesc foarte Cu mult multă pentru plăcere. prezență, atât dumneavoastră cât și invitațiilor din această oră. Noi rămânem aici cu transmisiuni maraton și vă reamintesc, au mai rămas mai puțin de câteva ore până la marele anunț făcut de către Suveran și de către George Simion și de către Ana Maria Gavrilă. Vom afla cine va rămâne în această cursă extrem de importantă doar aici, în exclusivitate la Realitatea Plus.